Pentru mine, implicarea în Fundația Vodafone a fost lucru pe care mi-l doream. Mi-l doream să mai am pe cineva alături cu care împreună să schimbăm vieți. Sigur că nu mă așteptam să vină un sprijin atât de mare cum l-a oferit compania fundației, pentru că nu mai colaborasem cu o companie care să se implice în așa măsură în a schimba vieți în România. Mi-a dat o mare bucurie, mi-a dat o satisfacție extraordinară că, să văd oameni cărora viața li s-a schimbat în bine. Sunt zeci de proiecte pe care compania le-a implementat în diversele structuri. A ajutat ONG-urile partenere să-și implementeze proiecte profesioniste care și-au dus scopul de a îmbunătăți viața copiilor și a persoanelor cu dizabilități. Sunt atâtea spitale care au beneficiat de dotare cu ecografe, cu instalații absolut necesare în terapia intensivă. Au fost ajutate multe din spitalele care au solicitat ajutor Fundației Vodafone. Și toate proiectele au fost duse la bun sfârșit.